Bă? Da, hai. Hai. Am crezut că prietenul meu vrea să fie bună soarta, dar când m-am certat cu tine a vrut să-mi o dea pe alta. Credeam că mi-e prieten bun, că-ți face griji pentru mine. Mai târziu am înțeles că vrea bucurii la tine. De ce totdeauna eu obstacole din dragoste? Că părinții nimic nu spun, se bagă în prieteni buni. Am ajuns la vorba ta când îți spune că nu e bine pentru prietenii mei să mă cer mereu cu tine. Dar bă, că ai avut răbdare, eu nu credeam în niciun fel că vreau să-mi o dea pe alta, însă ai bine loc la tine el. De ce totdeauna eu obstacole din dragoste? Când părinții nimic nu spun, se bagă prieteni buni. Gata, frate.